Ce se întâmplă? Ce e aici? Unde sunt? Mi pare că eram acasă. Ce-i cu atâta? Nu știu, este oraș pe care îl căutam eu de foarte mult timp. Și în sfârșit l-am găsit. Mă aude cineva? Wow, ce e aici? Wow. Un creeper uriaș și un zombie. Trebuie să fug. Nu vreau să explodeze creeperurile alea. Trebuie să găsesc un mijloc ceva de transport să plec aici. Haide, trebuie să mă duc, trebuie să plec. Of. Haide, trebuie să ajung. Care sunt? Așa. Un balon. Super, o să plec de aici. Ok. Trebuie să mă duc. Merge.